Vă salut, oameni buni! Numele meu este Alin și azi o să vă prezint câteva mașini din Belgia. Câteva mașini de vânzare. Să începem cu un Mercedes LS. Da, care după cum vedeți și voi e la un preț destul de mare, 209.000. Anul 2012, 48.000 de kilometri. Motor de 6.200. Interiorul arată superb. Superb. O mașină foarte bine întreținută. Da. Fără zgârieturi. Da, la kilometri ăștia. Chiar dacă este din anul care este aici, avem discurile, cred că avem frâne ceramice. Mașina are niște linii frumoase, după cum vedeți și voi. Da. Roți pe 20, cauciucuri Pirelli pe 0. Din anul 2022, săptămâna 12. Da. O mașină rară. De la Mercedes. Interior alb. Mergem lângă, unde avem un Porsche Macan GTS. O mașină frumoasă și aceasta. Da. Culoarea nardo grey. Nu știu pe filmare, poate se vede un pic mai albicioasă, dar este un nardo grey superb. Din punctul meu de vedere, interior negru. Da. Foarte bine întreținută și asta. Aici avem detalii despre mașină. Prețul este ăsta, 57.000. Anul 2016, 34.000 de kilometri, motor de 3.000 V6. Mergem mai departe cu un Mercedes C-Class Coupe. O mașină destul de frumușică, doar că stând în ploaie e puțin mai murdară. Da. Pentru că vremea urâtă, pentru că Belgia, aici avem o mică zgrietură, care nu cred că este așa o mare problemă și care cred că iese la polish. Da? Discurile, după cum se vede, arată destul de bine. Puțin ruginite pentru că mașina stă, dar e ok. Interior negru. Avem cutie automată. Da. Mașina are și panoramic. Da, prețul este 25.000, 950, 2018, 116.000, diesel, 170 de căluți, un an garanție. Lângă avem Carpas, istoricul mașinii, garanția kilometrajului real, care zic ei că ar fi garanția kilometrajului real al mașinii. Mașina, după cum vedeți și voi, așa se prezintă. Lângă, imediat, avem un BMW seria 3 330e plug-in hybrid la un preț de 34.900, anul 2019, 65.000 de kilometri, benzină, 184 de căluți, un an de garanție și aceasta, Euro 6. Da. Carpasul, kilometraj real, cred că acolo sunt întreținerile mașinii când s-au făcut. Interior negru,
Da. Murdărică și asta. Tot de la ploaie. Discurile arată bine. Avem cauciucuri 17 de iarnă. Da. Jante destul de frumoase. Mașina se prezintă destul de bine. Nu se văd zgârieturi, cu toate că este și murdară, dar arată destul de bine. Aici avem priza pentru reîncărcare sau pentru încărcare a mașinii. Pachet Shadowline. Da. Așa arată. Frumoasă. Mergem lângă. Avem un Peugeot 508 combi. De data asta avem și un combi. O mașinuță din 2014 la 8450 cu un kilometraj de 128.000. Un an de garanție, interiorul destul de ok, care cu un detailing zic eu că ar arăta destul de bine. Discurile pe spate trebuie schimbate pentru că da, acolo avem o mică zgrietură pe spoiler, cârlig. Aici îmi pun eu puțin degetul în fața camerei pentru că începător și ca orice începător se mai fac și greșeli. Așa se prezintă mașinuța. În afară de acea zgrietură pe spate, restul e destul de ok, arată destul de bine. Ziceți voi dacă merită sau nu prețul ăsta. Mergem lângă avem un Maserati Ghibli. O mașină frumușică care are un motor de 3000 diesel la un preț de 19.000. Da, avem carpas aici, garanția kilometrajului real, 231.000 de kilometri, avem dotări, peste dotări. Mașina a avut 2 proprietari înainte. Da. 275 de căluțe avem pe mașina asta. Interiorul vă las pe voi să spuneți cum e, cât de cât. Da, exterior mașina arată binișor, doar că e murdară. Dacă vreți să mai vedeți videouri de genul, dați un like, subscribe și clopoțel. Vă salut!